Salutare și bine m-am găsit la un videoclip de SnowRunner. Am rămas de data trecut aici. Data așa s-a primit becurile bun. Și continuăm să mergem să luăm upgrade, să descoperim checkpoint-urile și să luăm upgrade-urile alea. Să vedem cât apucăm pe clipul ăsta. Și cam așa, mamă. Și cam așa îi. Hai să facem o nefăcută. Pop. Că nu ne băgăm pe aici printre pom. Nu. Stai că aici e pom. Mergem pe aici. Bun. Hop. Ai de capul meu. Bun. Măcar tot pe aici trebuia să o iau. Stai așa, că o iau pe aici. Ne fac. Nu, oricum eu pe acolo, fiți atenți. Jeepule. Te băgăm la noroiescu, la o off-road corect. Cum s-ar zice. Să vedem, duci sau nu duci. Ori la bar, ori la spital. Ia să vedem. Bă, e destul de tare pe aici. Mă s-au oprite luminile. Da. Uite așa ca... Stai să scot, ies din șanțul ăla că poate așa, nu, ca așa pericol de răsturnare. Mamă, ce te aruncă. Hai că urcăm încet. Bun. Bine, mai ce să facă Chevroletul, e tank. Pe 100 de tancuri nu-l dau. E mai tank decât tancurile. Bun. A. Da. Astea sunt pentru suspensiile pentru utilajul nostru cu care suntem cu. Bun, ia să vedem. Hai că nu-i dau chiar pe aici. Ma.
A, pe bune. Eu, nu, bun. Uai, cum a fost asta? Băi, accelerație, că n-are nimic, e mașina nouță. Nu bate, nu troncăne. Ceva de genul. Nu. Bun. Să vedem unde suntem noi. Noi ar trebui să o luăm pe drumul ăsta, să ajungem la Peco. Și după aia mergem la checkpoint-ul ăla și descoperim. Că după aceea mergem și trebuie să le descoperim aselalte de la casă, așa facem. Să-i băgăm niște mâncări, să-i dăm niște mâncărică la mașinetă. Să nu rămânem pe undeva. Ca atâta ne mai lipsește. Full-ul full. Mamă. Pa. Ia, să vedem. Să așa că facem o șmecherie. De aici. Pac. N-au, bun. E așa de dimineață. Tu nu vrei? Ia că-ți mai dau data. Parc. Nu-i seara. Mai dăm o dată, nu-i problemă. Până la urmă tot perfect. Și că e altă zi. Altă viață. Mam, 40. Hai să vedem cât prinde maxim Chevroletul nostru mirific, minunat. Mamă, către 50. Op. Și astea nu le pot da la o parte. M-a sporiat. Mamă. Aici belea mare de tot. Aici știu checkpoint-ul ăsta pe de rost. Dar nu-mi place deloc. Asta o să vă zic că o să dureze ceva. Că-i noroi, n-ai de ce să te trolezi, e super fain. Ce v-am zis? Stai că n-aveam 4x4. Yes. Hai că am prins pe urme bune, că dacă mă duceam pe mijloc era bai. Că așa am făcut odată. Bun. Bun, deci ia să vedem. Am scos aici un... Opa! Ce văd eu aici? Un upgrade, bineînțeles aici, dar până la upgrade... Jeep. Asta însemna să dăm frumos cu spatele.
Să continuăm drumul tot înainte. Aici e belea. Nu, că am crezut că mai belea cum se vede, da. N-am terminat de zis că măcar e bine că avem de ce să ne troliem. Nu ne trebuie, domnul, către tunel. Noi merem să găsim jeep-ul. Să vedem ce jeep. Jeep. Să vedem dacă e bun de ceva. Ia că-s curios. Dă-i... Nu lăsa! Dă-i. Am crezut că e malul mai tare, dar... Din contră. Stați că lăsăm încet. Bun. Au, mamă. Bun, perfectos. Așa ce... Bă, priveliște șmecheră. Ia. Mă, da. Bine merge, mă gândeam. Că eu acum cobor și după aia iară urc. Ok. M-a speriat că prima oară am crezut că zic cobor și acum nu mai urc și trebuie să o iau pe undeva și am greșit drumul. Da. Se simte diferența când e cuplat spatele și când e decuplată fața. Când trage spatele, când îi dai fața, parcă ai altă stabilitate la viraj, la tot. Opa! Chiar sunt curios să văd. Jeep-ul ăsta e bun de ceva. Sau e mai bun? Opa, ăsta are diferențial. Ca să ajungem mai repede. Mai zic să facem o chestie, uite. O luăm șmecher, țac, țac. Și o luăm pe aici. Fac pe aici. Coborăm încet. Bă, nu fă din alea. Bun. Și am cam ajuns aici la drumulescu cu această măgăoaie. Stai să pun frână că sunt foarte curios. Nu, dar eu văd că trebuie să iau pe aici. Că pe altundeva n-am pe unde, că nu știu dacă pot, nu pot trece. Mă, dacă o iau pe aici și durează.
și țintă drumul ăla înainte, da, e perfect atunci. O luăm pe aici, ca. A, că-l băgăm în pâine. Chiar e curios. Din ce văd... Din ce văd, are consumul mai mare ca la Chevrolet. Și din cauza că e diferențialul blocabil. Cred că. Da. Permanent. Ia să dăm pe aici 4 ori 4 să... Interiorul. Mai vechiuț ca la... La anii mai vechi ca Chevroletul. Hop, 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 încet. Cred că și la cauciucuri, cred. Ia să vedem. Urcă, numai spate. No. Bă, stai. No, urcă foarte greu. Dar măcar dacă urcă 4 e bine că... Ups, are viteză. Wow. Ce chiar. E pe aici. Un V8. Stați așa ca să-mi fie mie mai ușor. Ok, ok. Îmi fie mie mai ușor. Dăm la asta un recover. Fac, fac. Ia să vedem. Putem pune ceva pe el. Așa. Cauciucuri. Nu știu dacă e așa de bun. Bun, dar vreau să dăm la Chevrolet înapoi. Dăm un recover. Și acum dăm aici, fac. Hopa. Ce-am făcut, doamne? Perfect. Dați-vă seama numai că îmi pui aici un...
4x4, mam. Cred că cum duce. Bun. Acum... Da, și ne uităm pe hartă să vedem pe unde mergem. Bun, trebuie să o luăm pe aici. Pe acolo. Bun. Deci o luăm pe aici. Pe drumul ăla. Cam atâta va fi și cu acest episod. Ne vedem în data viitoare sau a viitoare, în care continuăm să descoperim harta mirifică și minunată și să vedem dacă mai găsim ceva upgrade-uri pentru acest mastodont, că acum e înălțată, e full, pot să zic deja cu suspensiile astea, pot să intru pe orice noroi mai mare și ne revedem data viitoare. Salut!